Acum ce să, când mă duc să mă pun de mâncare, să fac mâncare. Că ieri am ieșit la 3:30 de la muncă, dar acum n-am avut timp toată săptămâna, că a început să mă chinuie și asta de plătată la muncă. Eli, aia, știi, care mai duceam eu la ea, care e despărțită și are 2 copii și are casă super jegoasă, că acum a pus și a găsit de muncă, mă mai cheamă. Acum mă duceam joia la ea să-i calc, acum vrea și marța. Să-i facem, să-i fac un pic de curățenie pe casă, odată ușile, odată bucătăria, odată băile, știi? E bine, dar ce iau să duc, auzi, deci nu te crezi că aurez de mica. Păi să duc, da. Da, dar banii vreau să zic că nu mai făcut la nimic, știi? Am eu banul meu, știi? În buzunar. Asta e. Și na, ieri cum am ieșit la 3:30 de la muncă de la permanent, că așa ies mereu în fiecare zi, am dus un Mercadona în Fetape și am făcut cumpărăturile. Și astăzi după amiază trebuie să mi le aducă. Între 6 și 8 e fărină acasă. Mi le aduce și le... Da, păi nu am, Alina, nu cu ce să le cac, eu fac o dată pe lună sau o dată la 2 luni și iau tot. N-am cu ce. Și după aia m-am dus la carne. Am dus la 6, am fost la carne în galerie, acolo jos de Fetape, știu, stăteam eu la Dorina. La Dorina, acolo în jos de galerie. Și am luat carne. Că nu mai aveam nimic, acum vine și Paștele și n-am cât. Dacă muncesc, și acum mă duc acasă muslimă. Păi, acum, în aprilie, e Paștele în aprilie. Pe 12 la mine. Pe 12 sau pe 14, nu știu pe cât e. Deja nu știu pe măta. Da? În aprilie, nu în martie, în aprilie. Da, luna care vine la spaniol e pe 2 și pe 3, Semana Santa. Și după aia e la noi, e cade odată cu florile, nu știu. Aceea la o săptămână după, e ce florile atunci de Semana Santa la ăștia și după aia e la noi Paștele, următoarea săptămână. Nu știu, muzei am dus să iau carne și asta. Și cum aseară am ajuns târziu acasă la 9, când să fac? Făcut repede o tigaie de cartofi, i-am dat lui Găbiță să mănânce niște cartofi și cu ou. Azi la muncă, m-a trezit băiatul la 7:30 când n-am mai putut nici să respire, nici i-am trecat mucii, ia una. Și acum apuc. Și acum mă duc să fac mâncare. Am cumpărat 2 borgane de lenteca și să fac o ciorbă de coastă. Am să las mâncare. Dacă mâine nu sunt acasă, trebuie să fac un pic de curat, să strâng și olejeriile. Că nu am cât, n-am cât să fac câteva picături de la pușă. Ai făcut curat la florile alea, că am oprit niște musturițe, am luat niște praf de le-am pus, comun toate, acum da. Muncă și aruncă, mi s-a luat, de-abia aștept să vină vara, să vină vacanța, să... Bani, știu că nu mă duc în România, dar știu că stau și mă odinesc, mă odinesc. Alina, nu știu ce să zic, nu știu că nu, dacă ar fi după mine, m-aș duce și mâine, dar... Adică suntem 3 acum și nu avem nici de bilete, nu avem nici buletine, scoasem nici pașaport la măcare și nu am băut. Trebuie să renești ceva de urmă. Deci aproape 500 euro mă costă actele, buletinele noastre, pașaportul lui. După aia mă costă biletul, că pentru 3 ești dus întors, sau dacă ne ducem toți 3, după aia o rămâni acasă și mă întorc eu. E și nunta lui Nicoleta, îți dai seama că dacă nu mă duc, trebuie să-i dau și ei ceva, dacă mă duc chiar la fel trebuie să mă îmbrac și eu și băiatul și el, trebuie să dăm și ceva pe masă, la fiecare. Păi aia e chestia, că dacă mă duc eu cu băiatul, îmi trebuie procură, trebuie să facă procură, așa, și ne trebuie buletinul meu și pașaportul lui la băiat. Trebuie să fac pașaportul. Da. Dacă eu aveam pașaportul, treceam la mine pe pașaportul, eu n-am pașaportul expirat. Nu, e nou pașaportul, e expirat în 2009 pașaportul. Aveam buletinul până asta vară, dacă mi-a expirat de ziua mea în august, n-am mai apucat să fac. Am să-l fac, dar acum la sfârșit de lună acum fac. Acum fac... Da? Nu știu, Alina, că nu știu nimica, n-avem nimic în plan. Oricum, Florina a zis că nu vrea să plece la casă. Nu vrea să plece. Nu, a zis că nu mai vrea să stai și el acasă. A zis că de Crăciun a plecat, de Revelion, de adevăr, am plecat. A zis că niciodată. Și oricum eu muncesc. Deci eu muncesc. Nu am liber. Dacă am liber sâmbătă și duminică.
și le muncesc. Nu muncesc. Și ne ducem, dar unde? Unde să ne ducem? Dacă n-am mașină, cu ce să ne ducem? Unde să ne ducem? Da. Place și mie, dar nu știu că tot așa și eu mă gândesc că acum la sfârșit de lună, cum a început și el 2 luni, are pentru 2 luni, am zis că acum să aprovechez să ne facem buletinele noi doi.